Frumoși mei Capricorni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iunie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem cu primele 3 mesaje bonus pentru voi. Să vedem ce mesaje în plus mai există pentru Capricorn. Călătorie. Unde plecați? Bucurie sau, da, nu știu, așa să te bucuri. Bucură-te de o călătorie. Este cumva și optimism. Wow, foarte tare, îmi place la nebunie ce iese pentru Capricorn în ultima perioadă. Dragii mei, la capătul cărților, o problemă neterminată. Îți lipsește o piesă de puzzle din această călătorie numită viață, care să te facă să fii mai deschis, mai bucuros, mai optimist, ca și cum să primești această viață ca fiind un cadou de la univers, de la Dumnezeu, de la cine vrei tu să-i pui un nume, da? Care să te facă să trăiești cu adevărat împlinit. Poate că pentru unii dintre voi aceste mesaje vor să ne spună: începe odată această călătorie, dar nu o începe fără să te deschizi din punct de vedere sufletesc și să te bucuri cu adevărat. Bucuria și optimismul de multe ori probabil sunt, hai să spunem așa, înțelese greșit. E ca și cum singuri ne punem piedică, sau nu știu dacă piedică neapărat, ni se pare că e greșit să ne bucurăm de viață, ni se pare că e greșit să le arătăm celorlalți că noi ne bucurăm că existăm pe această planetă. Ni se pare că dacă spunem cuiva că suntem persoane optimiste și deschise către a învăța lucruri noi, ni se pare că ceilalți nu ne vor accepta cumva. E doar mintea umană care funcționează în, hai să spunem așa, așteaptă să vadă feedback-uri din partea celuilalt sau a celorlalți. Aici e vorba despre propria călătorie. În momentul în care te vei deschide cu adevărat și vei introduce în viața ta bucuria fără... Dacă îmi spun bucurie, cred că e prea superficial. Da. În spaniolă se spune disfrute, ca și cum e mult mai mult decât o bucurie, da? E acel extaz, ca și cum, da? Te deschizi, uite cum arată această persoană. Deschisă către orice vine către ea, să-i umple cumva sufletul și să trăiască la maxim, cumva îmi vine să spun, da? Cuvântul bucurie în românește sună mult prea mic, aș spune. Așadar, este vorba despre o călătorie. Dacă n-ai început-o, începe această călătorie, pentru că singurul lucru care îți lipsește, această piesă de puzzle care lipsește, este că nu mi iese în românește acum. Da, un moment, că nu îmi vine în românește cuvântul. Recunoștința. Am mai văzut asta la Capricorn și nu numai. Cel mai greu este să introducem recunoștința, mai ales în momentele complicate din viața noastră, mai ales când trecem prin evenimente urâte sau am trecut, am fost dezamăgiți, am fost trădați, am fost mințiți, am fost, nu știu, duși de nas, nu contează.
Știu că este foarte greu să introducem această recunoștință în viața noastră, însă ca viața să fie o călătorie frumoasă, în care să existe energie bună și energie de optimism și de, într-un fel sau altul, credință, da? Încredere că viața e frumoasă. E ca și cum să te deschizi, să-ți formezi mantra ta personală, dar în care să introduci și recunoștința. Asta este calea, îmi vine să spun. Astea sunt mesajele pentru voi. Dacă vorbim despre o călătorie fizică, unii dintre voi probabil că veți face o călătorie fizică în această perioadă, nu neapărat acum, la jumătatea lunii iunie sau sfârșitul lunii iunie. Vorbim despre o următoare călătorie fizică în viața unora dintre voi, în care probabil că aveți de rezolvat niște, nu știu, niște lucruri pe care până acum ori s-a întârziat, n-ați putut să le rezolvați, ori acum, în această perioadă, călătoria are scopul să rezolve anumite lucruri care nu s-au putut rezolva până acum. Ți se spune să mergi la drum optimist, să te bucuri de procesul în sine, să te deschizi la orice posibilitate care să te conducă la închiderea acestui capitol. E probabil nu știu, ceva trebuie să se închidă în viața ta și pentru asta ai nevoie să faci o călătorie. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru Capricorni. Cavalerul de cupe. Romantizează momentul prezent de fiecare dată când ai ocazia. Aici nu vorbim neapărat de romantismul care ni se arată în filme sau așa. Nu, aici e vorba despre a pune suflet, îmi vine să spun, căldură, iubire. Această persoană și-a desenat o inimă aici pe nisip, din scoici și din tot ce a găsit pe malul mării. Așadar e vorba de a-ți crea un context pozitiv în jurul tău în fiecare zi. Sau de fiecare dată când ai ocazia, de ce nu? Ocazia ține de noi să ne dorim să avem cât mai multe momente în care să ne facem prezentul mult mai confortabil. Nu știu, îmi ies cuvinte așa. Mesajele sunt interesante pentru voi. 7 de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Aici vorbim despre o călătorie către care ești îndemnat să mergi cu sufletul deschis, bucurându-te și cu acea credință sau încredere. No. Ce ai în viața ta pozitiv? Centrează-te pe tot ceea ce ai în viața ta pozitiv ca să faci din ce în ce mai mult, ca să culegi mult mai multe fructe. Udă acel ceva pe care l-ai ca să devină din ce în ce mai mare. Nu contează aici că vorbim despre, nu știu, ai un proiect, centrează-te pe el. Ai o relație, centrează-te pe partenerul de viață. Ai doar copii, centrează-te pe copii. Tot ceea ce tu consideri că ai valoros în viața ta, hrănește-le ca să ai din ce în ce mai mult. Ăsta este mesajul. Te ai doar pe tine, pentru că aici avem și persoane singure, avem și persoane care sunt la pensie și
nu pot decât să vă mulțumesc, dragii mei, că sunteți aici pe acest canal unde încercăm să creștem cu toții, eu alături de voi, bineînțeles, și putem să, din punctul meu de vedere, persoanele în vârstă care sunt deschise către această lume spirituală neînțeleasă sau înțeleasă greșit, eu nu pot decât să am foarte multă stimă și respect față de voi. Și pentru voi, special acest mesaj, hrănește-te pe tine. Hrănește-te cât de mult poți. Din orice. Deschide-te și bucură-te de tot ceea ce vine către tine. Și care, bineînțeles, îți aduce rezultate pozitive în viață. Wow! Împărăteasa. Există frumusețe în fiecare experiență, indiferent că experiența este urâtă, dacă trecem prin experiențe urâte. Eu am trecut prin multe experiențe urâte în viața mea. Nu vorbesc despre ele în general pentru că, bine, când am ocazia să povestesc câte ceva din viața mea, mai spun și eu pe canal, depinde la ce zodie mă conectez cu sau, nu știu, mi-aduce aminte de ceva ce eu am trăit. Toți trecem prin experiențe urâte. Orice experiență frumoasă sau urâtă este sau face parte din aceeași călătorie numită viață. Nu putem să ne maturizăm, să devenim responsabili, să fim asumați dacă nu trecem prin tot felul de experiențe. Importantă este atitudinea pe care o avem sau modul în care interpretăm respectiva experiență. Pentru că dacă experiența prin care trecem are puterea, din punct de vedere al interpretării noastre, are puterea să ne împuternicească, avem aici împărăteasa, însă are puterea să ne, hai să spunem așa, să ne ducă în cealaltă extremă în care ori să devenim pe o parte, dacă ne împuternicim, putem să devenim, nu știu, așa cumva superiori, îngânfați, aroganți și așa mai departe, sau în cealaltă extremă, dacă noi interpretăm experiența ca fiind atât de dureroasă sau de destructivă pentru noi încât devenim victime. Și atunci, orice experiență trebuie văzută și înțeleasă exact așa cum e, o experiență care în momentul în care trec prin ea e normal să o interpretez într-un fel sau altul așa cum vine, că e dureroasă, dacă e dureroasă o accept că e dureroasă, însă trebuie să înțeleg că de acolo eu am ceva de învățat. Doar așa găsești frumusețea, inclusiv din acea experiență dureroasă. Și aici vine recunoștința. Sunt recunoscător pentru tot ceea ce această viață mi-a adus ca experiență. Accept tot ceea ce am experimentat, pentru că nu face altceva decât să mă facă o persoană întreagă, completă. Împărăteasa pentru mine reprezintă perfecțiunea, nu feminină, atenție, perfecțiunea umană. Da. La capătul cărților avem diavolul. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Această fotografie vorbește de la sine. Avem 3 persoane în această imagine, una care stă așa singură, tristă, cumva, cu paharul gol în mână, celelalte 2 au paharele pline, da, aici. Stau de vorbă între ele și asta este cumva dată la o parte, ignorată. Ce percepi tu, singur, din această imagine? Simți că ești înconjurat de persoane care, practic,
se comportă ca și cum n-ai exista? Ce cauți în acest tip de anturaje? Simți că ești tratat, nu știu, într-un fel sau altul respins de... Nu contează, poate aici pentru unii dintre voi vorbim despre familia voastră, familie, prieteni, nu știu, nu contează, partener de viață, unde te simți ignorat. În momentul în care tu simți că ești dat la o parte sau respins, nu ai ce să mai cauți în acele anturaje, în acel context, indiferent că vorbim despre părinții tăi. Eu pot să înțeleg, e normal, am fost educați așa cu toții, da? Eu am 47 de ani, am trăit toate vremurile, să zicem, de pe timpul lui răposatul, cum s-ar zice. Îmi aduc aminte de toate momentele din educația, din copilăria mea, cum a fost educația principală sau de bază, să zicem așa. Niciunul dintre noi din acea epocă, copiii din acea epocă nu au fost tratați, bine, nu niciunul, doar au fost privilegiați, au existat privilegiați care au avut părinții mai conștienți, să-i numim, și mai implicați, însă majoritatea dintre noi, 95% probabil dintre toți cei care am trăit în acele timpuri în copilăria noastră, am simțit educația ca pe o impunere. Trebuia să zicem să rămână și la pietrele de pe stradă. Cel puțin așa a fost în contextul meu. Dacă voi ați fost privilegiați, mă bucur enorm pentru voi. Însă majoritatea dintre noi, educația din copilărie încă are putere să ne influențeze în viața adultă, negândindu-ne la noi când suntem, de exemplu, acum în viața adultă, dacă eu am părinți care încă se comportă cu mine într-un mod, nu știu, nu contează, că se bagă în viața mea, că încearcă să-mi conducă viața, că nu le convine partenerul pe care l-am, că nu le convine deciziile pe care le iau, nu știu, sau frații mei, sau, nu știu, prieteni, nu contează. În orice tip de anturaj, dacă tu simți că ești ignorat, dat la o parte, neînțeles și așa mai departe, și mai ales în contextul de familie, și simți că educația pe care ai primit-o nu te lasă să te îndepărtezi de aceste persoane pentru că sunt frații mei, poate să te omoare fratele tău și tu l-accepți aici, deci trebuie să ne trezim un pic la realitate, pentru că nu are nicio legătură nici cu religia, nici cu educația, are legătură doar cu tu. Tu cum simți această acceptare de a fi o victimă în fața celor care ar trebui de fapt să te iubească? Cum simți tu? Ieșiți din mintea, Capricornul este singura zodie, aici trebuie să o zic, știți că eu vă iubesc, însă, Capricornul este singura, unica zodie care ține foarte mult cont de ce spune lumea. Puteți să spuneți orice vreți în comentarii, orice vreți, întotdeauna. Ce vine din exterior sau feedback-ul sau părerea, ce o zice, nu că ce o zice, da, ce zice lumea este extraordinar de adevărat aici. Fraza, cum ar vedea, ce ar zice lumea dacă eu mi-aș respinge părinții și nu i-aș mai băga în seamă, nu m-aș mai ce la ei, îi dau afară din casă dacă stă la mine mama și tot ea mă comandă. Ce o să zică lumea? Da? Întreabă-te dacă faci parte din această categorie sau dacă ești un capricorn evoluat, în care, îmi pare rău, ești mama mea, însă nu-ți dau voie să mă mai maltratezi. Înțelegeți ce vreau să zic? Da. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. S-a înțeles mesajul, da? Hai să vedem. Îngerii iubirii. Ok, a sărit o carte. Fă un efort, ți se spune.
Interesant. Meriți iubirea. Deci asta trebuie să le avem așa scrise pe hârtiuțe în casă, dragii mei. Și flirt. La capătul cărților, conversație cu inima deschisă. Pentru cei care aveți o relație, acum depinde foarte mult cum este relația voastră, bineînțeles. Adică, nu mă refer cum este ca experiență, pentru că în toate relațiile toți suntem supuși evenimentelor evoluției, depinde cât e de veche relația, da, eu de exemplu, soțul meu ne cunoaștem, din 92 ne-am cunoscut, așadar sunt mulți ani de atunci. Avem 33 de ani de când ne cunoaștem, avem 24 de ani de căsnicie, avem restul sunt de iubiți, am fost iubiți, da? Depinde de la relație la relație. Însă aici, acum dacă relația e toxică și pur și simplu se stă în relație pentru că XYZ, nu știu dacă aceste mesaje se potrivesc cu voi, însă ceea ce se cere prin aceste mesaje, într-un fel sau altul, sau mesajele pentru voi este să faceți eforturi, împreună să faceți eforturi pentru această relație. Meritați iubire și unul și celălalt. Aici avem mesajul flirt. Ce înseamnă flirt? Să mă apropii de celălalt, nu știu, acea joacă, știm cu toții ce înseamnă flirt. Când a fost ultima oară când ai încercat să-ți seduci partenerul într-un, nu știu, în felul tău, însă să-l aduci înapoi acasă cumva? Când a fost ultima oară când ați făcut asta pentru voi? Când a fost ultima oară când ați avut o conversație de la inimă, sentimentală, așa să spuneți? Ce vă doare? Ce ar trebui să faceți împreună în această relație, ca relația să meargă bine în continuare? Când a fost ultima oară când v-ați spus unul celuilalt cât de mult sau cât de important este pentru voi partenerul, cât de mult îl iubiți, o iubiți, cât de mult i-ați spus că îl apreciați în ultima perioadă, cât de mult i-ați spus că merită să fie iubit, că meritați să fiți iubiți. Faceți niște eforturi, dragii mei. Introduceți din nou căldura, apropierea sufletească, momentele intime, dar nu vorbim despre sex, vorbim despre intimitate emoțională. Faceți anumite eforturi pentru asta. De ce? De ce să vă lăsați așa cu valul să trăiți inconștient? E foarte ușor să cădem în inconștiență. Uităm să fim... Învăltoarea vieții e normal să fie așa, însă când conștiința se deschide, da, când devenim din ce în ce mai conștienți și vrem să trăim din ce în ce mai conștienți, începem să ne dăm seama că de fapt partenerul de lângă noi este foarte important. Și nu sunt importanți doar copiii, doar banii, doar afacerea, doar a face case sau a construi sau a acumula. Nu asta este cel mai important în această viață. Știu că poate pentru unii sună paradoxal, însă credeți-mă că nu asta e cel mai important. Da, este foarte ok dacă voi asta vă doriți, să aveți obiective materiale pur și simplu, însă ce facem cu sufletul? Săracul de el, suflet, întotdeauna rămâne cumva pe locul 2, 3, 5, dacă se poate ultimul, da? Pentru cei singuri, dacă tu începi această călătorie de acum, în acest moment, începe călătoria vieții tale, deschizându-te din punct de vedere emoțional, fiind optimist și încrezător că vei putea cunoaște pe cineva care să te iubească pentru că meriți. În primul și în primul rând tu trebuie să te convingi pe tine că meriți iubire sau meriți să fii iubit. Când
nu credem ce ar trebui să atragem sau, mă rog, ce atragem, nu că ce ar trebui. Noi ar trebui să ne concentrăm pe faptul că suntem, în primul și în primul rând, suntem iubire, suntem suflet, suntem energie. Da? Noi ne percepem ca fiind un corp. Îmi place corpul meu, nu-mi place, mă bazez doar pe asta. Dacă sunt mai grasă sau dacă sunt mai strâmbă sau dacă am nasul mai lung sau dacă am, nu știu, lipsește un dinte, simt că nu merit. Sau nu neapărat că nu merit, ci simt că sunt respins. Nimeni nu mă dorește, nimeni nu mă vrea. Eu consider că fiecare dintre noi avem undeva pe cineva. Așadar, ce-ar fi să faceți eforturi să vă convingeți cu adevărat că meritați să fiți iubiți așa cum sunteți. Bineînțeles, făcând eforturi, să fii din ce în ce mai bun și tu. Nu putem să pretindem. Niciodată nu putem să pretindem că dacă eu în ego-ul meu cred că eu sunt cea mai tare persoană și că nimeni nu se ridică, Domne, la standardele mele, nimeni nu se ridică, Domne, la nasul meu și la arfele mele, atunci e o altă poveste, ai o problemă cu ego-ul. Trebuie să mergi să vezi ce faci cu el, da. Este foarte ok să avem ego. Da, eu întotdeauna zic, ego-ul este foarte important, dar nu acel ego care să te facă să crezi că ești mai presus decât altcineva. Trebuie să ne știm, nu că trebuie să ne știm lungul nasului, că nu e doar despre asta. În primul și în primul rând, eu aș spune că baza unui ego sănătos este să înțelegem, inclusiv mental, dar și emoțional, să înțelegem că nicio clasă socială sau nicio diferență socială sau diferență de vai, eu am studii, tu n-ai studii, eu nu umblu cu proști, că sunt multe persoane, eu am auzit de toate în această viață. Că e țigan, că e nu știu cum, că e habar n-am, tot felul de diferențe de genul ăsta. Suntem oameni. În primul și în primul rând, baza este că suntem oameni. Prin faptul că eu pot să exteriorizez arfele și ego-ul cu nasul pe sus, că nimeni nu mi-ajunge, Domne, cu prăjina la nas, nu te face mai tare, nu te face mai deosebit. Dimpotrivă, toată lumea fuge. Când tu vrei să înțelegi că este foarte ok să ai un ego sau o personalitate puternică, însă trebuie să înțelegi că suntem egali între noi, indiferent de diferențele sociale sau de origine, de exemplu, atunci ego-ul tău va fi și se va comporta, pentru că tu îl vei controla, nu te va controla el pe tine, atunci vei fi sigur că meriți să fii iubit și că celălalt merită să fie iubit. Cu toate că poate e foarte diferit de tine. Așadar, încercați să faceți eforturi, în primul rând, să credeți în voi că meritați să fiți iubiți și că celălalt pe care îl veți cunoaște merită să fie iubit așa cum este. Conversații cu sufletul deschis. Ești dispus să muncești cu tine, să începi să te deschizi din punct de vedere emoțional? De foarte multe ori, nu doar capricornii, ci în general oamenii, asta facem. Cum am trăit experiențe urâte, ne închidem. Da? Capricornul mult mai mult, pentru că eu am zis în mai multe etalări, Capricornul se împietrește. Ridică ziduri, un zid, 2 ziduri, 3 ziduri și uite așa se face de lat zidul, că nu mai încape nimeni, nu mai reușește nimeni să pătrundă în sufletul lui. În momentul în care facem acest lucru este pentru că nu vrem să ne mai simțim vulnerabili, nu vrem să mai simțim suferință. Însă, eu aș spune, viața nu e despre a suferi, viața este despre a trăi pur și simplu experiențele așa cum vin și a încerca să le interpretezi
cât mai pozitiv posibil, ca să nu te facă să mai ridici ziduri, însă conversațiile cu inima deschisă vorbesc despre frica când nu ne deschidem să avem conversații, să ne vulnerabilizăm, vorbesc despre frica de a suferi din nou. Cu ce te protejează? Cu ce te face să te simți mai bine? Sau de ce te face să te simți mai bine această protecție? Sau această frică de a nu mai suferi? Crezi că dacă ești cu aceste ziduri construite nu vei avea parte de suferință niciodată? În această lume, pe acest glob pământesc, există persoane bune și există persoane mai puțin bune. Asta nu înseamnă că trebuie să judecăm ca și cum toți sunt la fel, doar pentru că ai trăit 1, 2, 3, 5 experiențe complicate. În general sunt complicate pentru că nu știm să alegem persoanele. Și ne facem noi propria poveste, ne facem noi propria iluzie, idealizăm persoana respectivă și nu persoana aia te-a făcut să suferi, alegerea ta te-a făcut să suferi. Dacă încercăm să reinterpretăm poveștile sau evenimentele din viața noastră, putem să schimbăm chipul și să zicem ok, de ce să nu mă deschid în continuare din punct de vedere emoțional? De ce să nu mă deschid să vorbesc sincer cu persoana pe care doar am cunoscut-o și să spun da, ok, uite, aia și aia, mie îmi place așa, mie mi-ar plăcea un partener de genul ăsta, eu vreau o relație serioasă, încerc să învăț să flirtez în cazul în care nu știu, da? Deci aici încerc să mă cizelez și eu din punct de vedere emoțional, din punct de vedere mental, să văd lucrurile altfel și să accept jocul seducției în momentul în care cunosc pe cineva. Da? Ți se cere să faci un efort. Iubirea sau o persoană care intră în viața ta nu vine niciodată, uite așa, să zică cu bagajele la ușa la tine și să zică eu sunt persoana potrivită pentru tine, îți împlinesc toate cerințele. Nu. Ca să putem să construim o relație cu adevărat sănătoasă, trebuie să știm să fim din start deschiși. Eu, în orice arie a vieții mele, în principiu, când încep ceva, da, și când am deschis canalul și în toată viața mea am făcut același lucru. Când m-am dus la un interviu, la un job sau când am cunoscut pe cineva, am fost atât de deschisă încât am zis, eu nu am nimic de pierdut. În momentul ăsta al vieții mele nu am nimic de pierdut în fața acestei persoane. Că ei au un viitor șef, că este cum e cu canalul. Așa am fost întotdeauna și așa vă sfătuiesc, pentru că la început n-ai nimic de pierdut. Vei avea mult mai mult de pierdut dacă acum taci. Sau dacă la început taci. Buf, dar nu știu ce se întâmplă cu toate aceste vorbării care îmi vin în cap să vi le spun. Da, nu știu, sunt așa cumva ghidată să vă dau multe fraze. Hai să vedem alte mesaje, sper să nu deranjeze pe cineva. Dacă vă deranjează, asta e. Alte mesaje pentru Capricorni. Ia uite, corazonul. Iubire. O nouă iubire spune aici pentru unii dintre voi. Șarpele, dorință și atracție. Și ochiul, invidia și protecția. Ok, foarte interesant. La capătul cărților avem florile, romantism și dulceață. Foarte frumoase mesaje, dragii mei. Din punct de vedere al iubirii pare aici că este vorba despre faptul că și pentru cei care aveți o relație și pentru cei singuri se anunță o nouă etapă în viața voastră din punct de vedere amoros. Acum, poate fi vorba despre foarte multă, nu știu, dorință, atracție, magnetism între tine și cealaltă persoană, fie ea partenerul de viață, fie o persoană nouă pe care să o cunoașteți.
încercați să, mie vine să spun, încercați să vă protejați de ochii din exterior. Există persoane care pot ajunge să fie foarte invidioase pe ceea ce voi veți avea din punct de vedere emoțional în această perioadă. Faptul că probabil ați putea emana o energie foarte, nu știu, atractivă, magnetism foarte mult, poate să atragă și ochioși pe lângă voi, cum zic eu, ochioși, da, invidioși. Mie nu știu de ce mi-atrage atenția această carte. Nu știu cine poate să fie. Pentru unii dintre voi pot fi persoane foarte apropiate, de care probabil ar trebui să vă... Și mai ales să aveți în context această fotografie. Nu o scoateți din retina voastră în această perioadă. Vedeți care sunt persoanele care șușotesc pe la spatele vostru, care sunt persoanele care sunt așa ca șarpele, da? Zâmbește dulce și vai ce prietenă minunată ești, vai ce viață minunată ai, vai ce mă bucur pentru tine că ai întâlnit pe nu știu cine. Nu. Atenție, tot ce intuiția ta îți spune, tot ceea ce tu percepi, pentru că noi suntem senzoriali. Noi simțim că vrem să acceptăm sau nu și credem că ne înșală senzațiile noastre. Nu, de foarte multe ori noi nu ne băgăm în seamă intuiția, da? Așadar, fiți foarte, foarte, foarte vigilenți cu persoanele care sunt așa cumva, nu știu, dulci. Și ascultați-vă intuiția. Și nu rupeți legăturile cu persoanele astea, nu mai stați lângă persoane care știți că sunt ochioși pe voi, pentru că nu vă aduce nicio fel de energie pozitivă în viața voastră. Voi aici trebuie să începeți călătoria optimismului și a dorinței și a deschiderii către viață. Nu. Foarte interesant. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Așteptările. Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune. Am zis mai devreme, da? Capricornul are această structură în el în care îl interesează părerea celuilalt și nu... De ce să nu muncești cu tine să te intereseze doar ce părere ai tu? Fă ceva în privința asta. Eliberează-te de vinovăție. De vinovăție. Ce simți tu că încă... Unde te simți tu încă vinovat? Eliberează acea vinovăție. Indiferent că e ca și cum mă învinovățesc că n-am știut sau că n-am făcut bine, n-am decis bine, nu știu, habar n-am, nu contează. Nu contează, acum este un alt moment al vieții tale. Dacă am stat, dragi mei, și doar ne-am părpălit și ne-am blamat toată viața noastră cu vai, decizia care am luat acum 20 de ani mi-a distrus viața, pe bune, ți-a distrus, probabil, ți-a îngreunat traiectoria vieții în ultimii ani, dar dacă tu tot te agăți de acel ceva și tot te învinovățești și s-a întâmplat acum 20 de ani sau acum un an sau acum o lună, ce contează, acum ești într-o altă energie, într-o altă etapă. Hai să rupem odată energiile astea, pentru că nu are sens, nu evoluezi, nu ajungi nicăieri dacă rămâi în continuare în aoleu. Nu, ești de acolo. Omoară-ți dragonii, da? Toate filmele din capul tău, toate fricile, toate, nu știu, toate acele limitări care nu te lasă, toate acele vinovății, tu ești singura persoană care trebuie să se responsabilizeze de a-și omorî toți monștrii pe care crede că i are sub pat sau în viața lui. Wow! Cum ți se pare acest final fericit?
Finalul, pentru voi în momentul ăsta, eu ce simt că vrea să spun acest mesaj este viața pe care o ai în momentul de față. Ești supărat pe viață, ești supărat pe Dumnezeu, ești supărat pe experiențele care ți-au fost date sau care le-ai ales să le trăiești. Pentru că de multe ori experimentăm ceea ce noi alegem. Dacă eu aleg să stau încuiat în casă, asta e. Normal că nu îmi convine la un moment dat o să zic, Doamne, dar mie de ce nu-mi dai și mie, nu știu, prieteni, un iubit, un fericire? Și Dumnezeu ce o să zică? Păi dacă stai încuiată în casă, eu ce să-ți fac, fata mea? Da? E cam așa ceva. Cum ești tu în momentul de față al vieții tale? Ești supărat, frustrat, plin de furie pe această viață? De ce? Ce ți-a făcut Dumnezeu? Ce ți-a făcut Dumnezeu? Ce ți-a făcut povestea? Ce ți-a făcut experiențele? Ce ți-a făcut viața asta? Mai ai multe de călătorit în această viață. Călătoria încă este deschisă pentru tine. Vrei să începi de la început? Starea pe care trebuie să o ai trebuie să fie asta. Ca să se schimbe tot în viața ta. Wow! Minunată etalare. Eu mă simt foarte bine când vă fac aceste interpretări. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, vă iubesc și Doamne ajută ca fiecare dintre voi să luați tot ce e mai bun de aici și să vă schimbați, dragii mei, viața. Ne vedem data viitoare. Ciao!